Problema câinilor fără stăpân este departe de a fi rezolvată atât timp cât autoritățile locale nu doresc să se implice în rezolvarea problemei date. În ultimii ani, câinii comunitari au fost cu motiv de discuții aprinse în cadrul primăriei Drochea și militanții pentru drepturile animalelor. În orașul Drochea trăiesc circa 1250 maidanezi. Pentru reducerea numărului acestora, primăria orașului nu a făcut în trecut nimic și nu dorește să întreprindă măsuri de rigoare. În baza numeroaselor plângeri din partea orășenilor și mai ales după ce 3 copii au fost atacați de câini de stradă agresivi, primăria nu a decis să recurgă la nicio rezolvare a problemei date, chiar și la eutanasierea animalelor fără stăpân nereclamate. Atunci când o primărie estimează că numărul de animale fără stăpân prezintă o problemă, trebuie să ia măsuri adecvate pentru reducerea numărului lor prin capturare, adăpostire sau eutanasiere. Agitații, pot să nu știu om, mai ales copiii mici care se plimbă, ies la plimbare, asta nu e bine. Și fac un azil pentru dânsă. E strașnic, e strașnic. Numai chiar ies vis-a-vis de mine, scâni, mă apucă de geantă, mă apucă de încălțăminte. Eu ceva undeva să-i ții, că eu mă gândesc că fiecare om care iubește animalele să ducă ceva de mâncare. Ar fi bine să deschidă un azil pentru câini. Fiecare suflet are nevoie de o îngrijire, de un acord medical, ceva. Din păcate, în orașul Drochea, adopția câinilor nu este populară. Se preferă procurarea unui cățel de rasă în loc de adopția unui maidaneț. Potrivit deciziei Consiliului Primăriei Drochea, a fost alocat un lot de teren special pentru construcția unui azil pentru animale fără stăpân. Distribuirea surselor financiare pe articole în bugetul de stat nu este preconizată anume cheltuieli pentru amenajarea azilului pentru animale fără adăpost. Banii sunt alocați, nu mai urmează de a fi implementați.